Potrivit normelor ordonanței 195/2002 privind circulația pe drumuri publice, accidentul de circulație reprezintă evenimentul care întrunește cumulativ următoarele condiții, respectiv, acesta s-a produs pe un drum deschis circulației publice, ori și a avut originea într-un asemenea loc, a avut ca urmare decesul, rănirea uneia sau multor persoane, ori avaria cel puțin unui autovehicul sau vehicul, sau alte pagube materiale. În situația implicării într-un accident sau dacă o pagube materiale, conducătorii de autovehicule sunt obligați să scoată imediat vehiculul în afara părții carosabile, ori dacă starea acestora nu permite, să le deplaseze cât mai aproape de bordură sau acostament, semnalizându-le prezența în mod corespunzător. Totodată sunt obligați să se prezinte la unitatea de poliție competentă pe raza căreia s-a produs accidentul, în termen de cel mult 24 de ore de la producerea acestuia, pentru întocmirea documentelor de constatare. Sunt exceptați de la obligațiile anterior precizate conducătorii vehiculelor care încheie o constatare amiabilă de accident în condițiile legii sau dacă conducătorul de vehicul deține o asigurare facultativă de avarii, iar accidentul de circulație a avut ca rezultat numai avarierea propriului vehicul.